În contextul economic actual, unde eficiența și reducerea costurilor nu mai sunt opționale, Sun Consulting se poziționează ca partenerul dumneavoastră strategic în atingerea excelenței operaționale. Suntem aici pentru a transforma provocările de business în profit real, prin procese optimizate și soluții cu aplicabilitate practică imediată. Experiența noastră bogată acoperă un spectru larg de industrii, de la sectorul automotiv și electronică până la servicii și management consulting, oferind o viziune de ansamblu asupra celor mai bune practici de piață. Astăzi, vă invităm să descoperiți standardul de aur în îmbunătățirea proceselor prin programul de certificare Lean Six Sigma Green Belt. Atunci când alegeți Sun Consulting, alegeți o expertiză vastă care îmbină armonios metodologia Lean Manufacturing cu rigoarea statistică Six Sigma. Portofoliul nostru de competențe este unul complex și cuprinde de la implementarea sistemelor 5S, standardizarea proceselor și valoarea adăugată prin maparea fluxului de valoare, până la analize statistice avansate realizate în softul Minitab. Pe tot parcursul acestui drum, veți fi ghidați de domnul George Sândulescu, expert Six Sigma Black Belt, a cărui misiune este să vă ajute să deveniți lideri ai schimbării în organizațiile dumneavoastră. Acest program nu este doar un simplu curs teoretic, ci o călătorie profesională intensă, concepută pentru a produce rezultate măsurabile. Structura noastră, cunoscută sub numele de Six Sigma Wave, este gândită strategic pe parcursul a 20 de săptămâni și include 16 zile de instruire teoretică și practică. Prioritatea noastră rămâne întotdeauna aplicarea imediată a cunoștințelor dobândite. Întregul program urmează riguros metodologia de lucru de MAIC, începând cu faza de definire, unde învățăm să identificăm vocea clientului și obiectivele de business. Continuăm cu etapa de măsurare pentru a valida datele, urmată de analiza profundă pentru găsirea cauzelor rădăcină, folosind instrumente precum diagrama Ishikawa sau testarea ipotezelor. Ulterior, dezvoltăm soluții inovatoare în faza de îmbunătățire și, în final, asigurăm sustenabilitatea rezultatelor prin planuri de control riguroase. Reflecția asupra acestui program ne arată că un specialist Green Belt devine motorul principal al transformării în orice fabrică sau departament de servicii. Cei care parcurg această etapă nu dobândesc doar o certificare, ci o nouă structură mentală. Participanții noștri raportează frecvent că modul în care privesc o linie de producție sau un flux administrativ se schimbă radical. Acolo unde înainte vedeau doar activitate, acum identifică risipă, variație și oportunități de optimizare. Feedback-ul constant primit de la absolvenți subliniază faptul că instrumentele învățate oferă o siguranță de neclintit în fața problemelor complexe. Atunci când ești înarmat cu analize de capacitate a procesului și teste statistice, nu mai există presupuneri, ci doar certitudini bazate pe cifre. Această maturitate profesională se traduce printr-o reducere drastică a stresului operațional, deoarece problemele nu mai sunt stinse, temporar, ci eliminate de la sursă prin soluții tehnice robuste. Impactul unui Green Belt în organizație este unul sistemic, reușind să creeze un limbaj comun între departamente și să alinieze eforturile individuale cu strategia de profitabilitate a companiei. Pentru profesioniștii din industria automotive, această bază solidă de Lean Six Sigma este completată și potențată de pachetul esențial Core Tools oferit de Sun Consulting. Înțelegem că standardele IATF 16940 și 9 impun o rigoare specifică, motiv pentru care cursurile noastre dedicate instrumentelor de bază sunt vitale pentru orice furnizor de componente. Integrarea metodologiilor APQP și PPAP în strategia de dezvoltare a noilor produse asigură o lansare fără defecte și o comunicare impecabilă cu producătorii de echipamente originale. Mergem în profunzime cu analiza modurilor de defectare și a efectelor acestora, cunoscută sub numele de FMEA, pentru a anticipa riscurile înainte ca ele să ajungă în procesul de producție. Mai mult, stăpânirea controlului statistic al proceselor, sau SPC, împreună cu analiza sistemelor de măsurare, MSA, sunt competențe critice pe care Sun Consulting le livrează cu un accent puternic pe interpretarea corectă a graficelor și a datelor din teren.
Aceste core tools nu sunt doar cerințe de conformitate, ci sunt pilonii pe care se construiește calitatea preventivă. Prin stăpânirea lor, organizația dumneavoastră nu doar că va trece cu succes de auditurile de client, dar va atinge un nivel de precizie în execuție care va minimiza costurile de non-calitate și reclamațiile externe. Beneficiile participării la acest program extins sunt semnificative atât pentru organizație cât și pentru individ. Companiile obțin o performanță financiară îmbunătățită prin maximizarea eficienței și eliminarea risipei, câștigând astfel un avantaj competitiv superior. În același timp, se dezvoltă o cultură a calității în care deciziile sunt luate exclusiv pe baza faptelor concrete și a datelor analizate obiectiv. Pentru dumneavoastră, ca participanți, acest curs reprezintă oportunitatea de a dobândi abilitatea de a conduce echipe de proiect și de a utiliza instrumente avansate de analiză care aduc o valoare adăugată reală carierei dumneavoastră. Certificarea Lean Six Sigma Green Belt oferită de Sun Consulting reprezintă o confirmare a competenței practice și a dedicării. Pentru a obține acest titlu prestigios, este necesară o prezență constantă la sesiunile de antrenament și promovarea unui examen scris care vă testează înțelegerea conceptelor. Însă, cel mai important aspect este finalizarea cu succes a unui proiect real de îmbunătățire a unui proces din propria companie. Noi credem că metodologia Six Sigma își dovedește valoarea doar atunci când este aplicată și produce impact economic vizibil. Sun Consulting nu vă oferă doar un curs, ci vă pune la dispoziție toate instrumentele necesare pentru a deveni arhitecții succesului în organizația dumneavoastră. Vă oferim suport continuu prin sesiuni de coaching și acces la o vastă bibliotecă de bune practici. Vă invităm să transformați variația în stabilitate și risipa în profit, alăturându-vă următoarei grupe de formare. Puteți găsi detaliile complete și calendarul sesiunilor pe site-ul nostru oficial sunconsulting.ro. Sun Consulting înseamnă excelență obținută prin eficiență și date.